șapte, vrei? Dacă n-ai, să dau și unul, da? Violator de babe, ce sunteți? O să arătăm, mă, de... De starea, doamnelor și domnilor, cu băieții, vagabonții. așa, unul așa. Le deci unul în gasul. Bă, vă sparg. Ți-ai luat gazică? Ceva gazică? Mai încolo te scoate la plimbare. Am făcut una gata mea și astăzi. Băi, eu mi-o iau. Ai plecat? Cam unde te duci? Înainte sau stânga? Fac dreapta aici. Faci dreapta. Ai grijă, domnul.
Now to strike.